No, eu îmi zic rugăciunile. Da, ei musai să-i tăiem. No, nu începe acum, copchile. Normal că-i tăiem. Ce vrei să mâncăm? Da, nu putem mânca altceva, orice. Cartofi, lături. Copchile, nu mă nerva că te pticur. Ce se întâmplă, copchile? Copilul porc trage cu noi. Poate avem noroc. O, Doamne Dumnezeule mare Hristoase, ajută-ne, măicuță sfântă! Da, și ei niște suflete. Să-ți explic eu, copchile, ce suflete îs, îl mai ții minte pe bunicul tău. Numai din poze. Corect, pentru că nu l-ai cunoscut. Știi de ce? Pentru că a murit. Corect, știi de ce? Că a fost bolnav. Da, de cuțit bolnav. Cum? L-a tăiat de Crăciun chiar oamenii ăștia. O zis că l-ați tăiat pe taică-so. Acum veți plăti. Da, asta a fost în trecut, tati. Noi putem fi mai buni. Putem, dar nu vrem. Ce să discută, că nu mai suport tensiunea? Likey